Bună seara, vruția noștri mătritori! Ghi ne aflăm iară tu gioia din mobete armânească. Tora seara armânem București și adrăm obeti cu Georgiana Merciu Stavrositu. Una tiniră ți are vitistă facultatea de management și un master în domenia de comunicare și păzirii serii de Emburlăchi. Care pișicai, acurhi tas lucrează prota de adun cu părinții, tu ducheanea lor, tu business la lor și cam amânat acurhi să-și adară și a ei brand. Și vă zideți că ajunsiți vind tu ducheni alepti tâșdi Dubai. Are alexit avații țânchiroși numai a brandului, cu un numății unde ști multul armânești. Am atitudea este, va ne spună cam a multi Georgiana. Georgiana ghină ne viniști o abete armânească, ne hârsim mult sim de aduntă seara. Bună, Flori, ghin va fly. Mulțumesc cu mult tuti invitații. Voi vă zic de la început că am niște emoții. Nu este gaileta, este un lucru și noi avem, ca fi joi, anda ne vedem cu motritoria noștri, că anda drăm abeti cu aspiția noștri. Și avem așa ținiheam ducherea, horia, ama este un ospar, este un lucru bun. Păi să nu creșesc să le spun motritorilor a noștri că masa aibă văra întrebare a horia titini, pot să încrepsească sunt live-ul ți zvârtești tora pe frânda de Facebook Armâna Mea Media și noi întrebările cu ajutorul lui Marie vă le aducem tu moabeti. Ama ca de cafioară, tu acurhit avem una întrebare care ține de zărțilea noastre armânești. Așa că te întrebăm știni, ți știi de păpânii, părinții tăi, de partea asta ta de isnafia armânească. Părinții mei sunt fapță tu România. Mama de Beidaut, tata de Săcele. Tata e del Mergiu, mama Hristu. Dar părinții a părinților din partea lui tati de tu Vărgărie și din partea lui mami de Iugoslavia. Noi de București toți. Din te amintași București. București, da. Părinții sunt cunoscuri în București. Cum spusim tu, prostă seara, ți-o adrăm pe Facebook, tini și domenia ta de lucru. Acurhiș de antanica, avea este mirachi, design, modă. Cum foi asta închisită și cum ajunsești până Sony să lucrezi prota de adun cu părinții? Are legătură tot este luhurii cu vreo istorie, a horia de andarai nică? De eram că nu pot zic neapărat că cuseam sau andrizeam ceva. Mai mult o împilteam ca și ne învițau dadili. Dar părinții mei avut un atelier și o acloții începui. Dar din ei când îmi plăcea să mă îndreg, toate fustanile mele erau desenate și adrate la croitoreasă după modelul meu și după ideile mele, inclusiv rochia din vestă. Ca nu oară nu ne-am cumpărat vără fustanii elegante de tu magazin. Tot ți-adrai că vreau să siu și eu îmbrăcată tu una snipe altul vără ca mine. Și mi-ndoiam că mas am cumpăr diuva, sigur va să mai stihisească vără tot așa. Așa este și la nunțele armânești știm că-ți bagă oară mult în acest lucru. Și acolo chiar trebuie să-i îndreaptă și... Ne hârsi mult că mea din apoi îți vede și un fustani adrat de tine. Și îți vede mult cu ghini. Eu pot zic că le mutresc cu tot, tu ți bați pe Instagram, pe Facebook, le mutresc cu multul și mi-arisesc sunt mult mușate, mult mușate adrati. Cum fu, de apoi să ne spui cum ajunsești în stadari a tău brand? Că zici că a hurtit ca pișicaie, este un lucru. A hurtit ca pișicaie, protaoară nu fu gândit ca să băvără brandul de haine, fu gândit ca să băvără business eu cu a meu frate, tețeas și numa de stada de la Stavrositu și Darius. A hurtit și un mic afacere, zic așa. Și tot ziua tu atelier la mei, încet, adară vără fustă, adară vără tricou,
începe vindele și vizui că scaftă și că era magine lumea că fta altul ceva față de ție aveau toți. Și încet începui să adar din ce în ce mai multe și să mi dezvolt în zona asta. Ți-aduți aminte care fură protele actări, lucrurile, ți le Uh, arătat, ți le-ai vândut și care fură proții, ți le-am cumpărat? Țin minte că era vara, era o perioadă a banchetelor de adolescenti A, și dar chiar noi ca și de tiul. Da. Ca de tiul, ca tricouri, ca de evenimentele care erau atunci, de fetele de banchet. Și de apoi încet începui cu ditutici, cu pantaloni și cu arochii, dar te purtare de stradă. Lucruri de astea elegante, cam de 6 ani, 7 ani începui să adar mult mai mult. când fu prota oară, adrași brandul Stada, ți ani era? 2015. Da, ok, are mai ani. Are. Dar foarte mult mi axai pe asta, cred că are aproape 6-7 ani. Pe 6-7 astea, ani când o adari actării lucruri ca stăile la astea, eventuri Aporia. da. Diuțini fotisea, inspirația. Cum este tuta este proces de andrizare a Noi la unei fustane care se bași a horia și mult umșată. e destul de complicat, că prota oară mi mutresc cu niheamă la ți apari și încerc să iau de la fiecare câte ceva ca să fiu unică. Nu îmi place să am ceva, să mai ved eu la altul brandul. Și atunci încep să le desenez, încerc să le combin niheamă să ved până iasi. Mi gândesc cu ce ar îmbrăca lumea, cum s-ar așeza de material. Îmi gândesc cu cum pot să le vindu de apoi pe online, să le înăghini, să le avantajează. Și au la mine tu showroom, foarte mult mi ghidez după persoana care e. Iuzduții, ți formă aria corpului, cum să îndreagă maghenii. De fapt, asta e cel mai important. Quindi che questo che ei sei stara esta ni chiamo il ritmo abete zi o ai cu mierli zicem Da. la tin la atelier. Da, doar că eu awații îi impun punctul de vedere, adică nu încerc să ne urmez linia pe care cât ai, că asta îmi place cel mai mult. Penso că un brandul care ați vrei Da. să-l cunoască lumea, să-l precunoască lumea de largul, da, lihea, lipsește să aibă niscânti lugurii care sibă mașa lui și ia, de apoi sibă lișor zâți mea, este sigura este de la acel brand, este sigura este de la alantul brand. Da, eu m-aș pe asta imnu. M-aș pe ți voi eu, doar că ți zici mi adaptez în cheamă în funcție și de persoană ca să-i ofer varianta cea mai bună de ea. Ca să bă. Ca un brand sibă cunoscut, e în greacă sigura, tutte andamusile astea țem un la un cu oamenii, ama lipsește să iei parte și tu niscânti eventuri, eu să vadă mai multe duneau. Cum este experiența ta cu, zicem, protele eventuri la care luași parte, pe lângă alte branduri? De mine fu un provocare, totuși, ca te joacă le luai, careva mi-a întrebat, zice, nu vrei zi? Mi mutrini la ei, erau cam cel mai importantul evenimentul din România. Și atunci a zis că ție nu. Mă îndrept și un două fustăni și neasim, când vizuiți impact avură și reacțiile oamenilor de după și că apar tu reviste. Dar are mult, adică se scopă. Da, luar hari și de apoi îi de niheam încredere în mine că pot să... Și ca fi anul încercai, dar acel dit România a fost singurul. La altă oații nu prea. Evenimentele din afară sunt mult mai acolo. Așa cum zicem și tu pe ăstă seara de pe Facebook, luași parte și la eventuri mult mări, tuxeani, care ar trebui să spuni, dau zboară, știi, este lucruri. Acolo e mult mai greu, pentru că treci prin multe
probii, te verifică foarte mult, inclusiv firma, angajații, interviuri, că e designer de toată lumea. Și care este Cum este proces? Lipsește prota trebuie să înscrii. dau lucruri, nu știu, Prota trebuie să te înscrii, cadre. ei te verifică, da, ei te verifică dacă e o firmă serioasă, dacă ai lucrători, de când ei și de apoi îți caftă schiții, nu va să seamănă aici schițele cu ții awalanță, că în afară nu intre și oricum. Și sta și smutrescu și m-ați vedea maș să vă asemănător de la vărâma mare, te atenționează, că nu ai voie. Fiecare brandul va sibă cu Să-și o aducă, da. poțele lui. Doar că acolo sunt mult mai costisitoare și experiența e... Este una taxă, ți lipsește să o plătești de apoia, care după ți te apropiază, lipsește să plătești una taxă, Am pistitut. Mas vrei să neți la este cama bunii, eu duc cu aței mării, tu îți plătesc cu vără taxă. Și fui invitată la Londra, nu plătiți-va, la New York nu plătiți-va. Dar la Alanti eu duc la săptămânile mode, eu vrei să eu snaima mării, acolo vă plătești și taxele sunt foarte mari. Achi găsi că a avut și un mare succes ca și cu stranii ficiuriți. Câte eventul era estu? Un dit Dubai. Eram cu stranii ficiuriți și experiența a fost că eram la plajă cu nieții și mi-a sunat că trebuie să ne dau un premiu. Am și filmarea eram de la plajă, venit îngrăpsită că zisiră un premiu, erau ficiuriți de toată lumea, eram singura din România. Este mai zori să dar stranii ficiuriți? Este mazorică scamaniți și timpul de lucru e mai mare, va niheamă atenție și este niheamă cam mazori. Și la noi nu s-o hâtă căftate, este mult elegante. Când unesc la after eventuri, zicem, aței care poartă stranile, lipsește, oamenii aței ți poartă stranile acolo, de li spun la Duniau, lipsește să-i afle tinii, ei sunt aflați de aței, ți întreg eventul. Nu, sunt aflați de ței sunt aflați. Că și cei care prezintă manechinii și cei la fel trec și ei prin niște probe, prin niște selecții ca să ajungă acolo. Ok. Achi găsesc cu mea că am gricat mult antrepomentul de la părinți, vahi mea ni cheamă și malargul de la frate, de la taifă. Tu este calea ta de până tora. Este și vără andamus cu vără om care angrică mult de cariera ta, tu domenia asta de modă? De modă nu pot să zic că angrică vără, eu o luai singura și pe calea mea, mi-e fu greu. Dar eu crezui în mine că nu ajung și eu voi. Cred în mine foarte mult și zic că până tu soni va să ajung acolo eu menghiseț. Dar părinții care avoră că mas nu erau ei acolo cu tuti, poate nu mi-a cățam. Avui ni cheamă Dius Pornescu. Simița era acolo. Da, avui ni cheamă și un ajutor, ius neg, ius Pornescu, ius Vedu, ca și poți nume că ți-am de actări. Ne aveau hari din nic, stranile și toate sortările și toate țin la drama, nu știu, mas mea că ți-am așa ți. Ti funai mazori, ti duchiși că funai mazori. N-ai mazori cu lucrătorii, n-ai mazori. Cu toți zorii, ma cu lucrătorii n-ai mazori. Și toate, în piață concurența e foarte mare, e destul de zori să amință și să ajungă eu. Trebuie cafeoară zi cu ceva nou, zi cu ceva cam bun, că a noastră a piață e invadată de toate. Și atunci, ca să poți să reziști, cafeoară va fi în dezvoltare și în căptare și să aduci ce trebuie. Da.
Do que isto que foi zemanului a 2 ani de Sony fură Camazori pe partea asta e Nu, sincer, la mine ești sau 2 ani crescură. De mine nu fură. Fuzori, că munca e mai mare, dar crescui, nu duchei. Și peste overload. mine tricură și pandemii și crizi și tot, m-au scos tu Sony și la capăt. Povezije. Ai zicem, turlii de material cu care țarii Haris lucrezi mai mult? A mie îmi plac cu multul dantelele, tora foarte mult din Franța iau broderiile și mătăsurile. Doar că eu prota oară când o curhiescu să gândesc cu model va să minduiescu și cât va cum va lucrețul, care va în cupăr să mi adaptez și la oamenii de oa, la cât va costă pentru Sony și masa, mă curi să-i lo dau și sunt mulți factori care trebuie luați în considerare când o curhiești să adari un strani. Eu și e mutrindă lui Pila dau un om să ți aram. Vizuiști multi armăni. Ți sigur avea stulili de la tine. Ai mulți armăni ți Am mulți, ți da. captă fustăni. Am multe, că, cum știm toți, armănile cam asta în regula nunță și vor să aibă unicate, să nu aibă alt caiali și să îndreg ca fioară. Am. De peste tot am. Așa. Cum ajunsești meas? Vinzi tu niscânti duchei mult o avzăti galeriile Lafayette de Dubai. Câți Un, ori, cât efcula este să ajungi să vinzi acolo? zic și tot că avui niheamă noroc. Cu internetul, cu străinile, vără care se ocupă acolo de designerii români. Și atunci mi-a întrebat mas voi și o să vindu și Pietricui. Pietricui și acolo, vreo 2 ani. Amatora vrem să curhim iara, încercăm să aflăm lucrători, să aflăm tot țină trebuie, că sunt mult ducăftate acolo. Și mașca acolo va niheamă să li adaptețu la religia lor, la portul lor și nu este mie niheamă. Ți l-are Harry mai Ei se mult. cheamă cam încărcați, cam pe culori, au la noi culorile nu prea iemnă. Și de-apoi am moda în Vorbul ei cam apreasi, Da, ei vor foarte preasi, pastelati, la ei nu prea, la noi multul lai. Lumea zice că laiul e cam elegantul. Acolo și vor multe cheți, are multul, e un pic diferit și trebuie să adare diferit și de acolo, diferit și de oații. Care sunt lucrurile acelea n-ai mai de simasi, n-ai mai important de ți le-am învățat și pe calea ți o avut până tora, tu este domeniu? Să nu te lași canoară. Tora cazi, mâinii va te ridiți. Cu ram de zori, mi gândesc că tu pandemie fu baia zori, știi? Fuzori, dar mas vrei și mas adari vără lucru cu Hari și cu Mirachi, nu are cum să nu ți reușească. Orice e greu să adari, dar pentru Sony mas vrei va streți peste tuti. Nu e cum. Ia, chestia asta, să nu te lași, să-ți scoți lucruri Dar în nu cap. are să nu te lași, mas vezi că și iemnăși că tot crește, înseamnă că ți-a dat igiene și atunci e păcat să te lași. Important este să adari ți place și să adari cu mirachi și să continui așa până când îți poți și să ajungi iore. Până să-l treci să lucruri multul din multul. Simt că brandul Protauară avea este numă stada, după aia nu spusești care este exhibisia diuinea numai de taifă și de la numai fratele tău. Și de țânchiro o alăxit numai de brand, numai araftul. Cum vine este minduiare, că îmi se pare mult mușată și are este opții armânească timirachi.
Păi vine totuși, pistitut eu nițeam, toți mi întrebau mai tu Soni în afară când ieși tu festivaluri și pistitut, lumea te întreabă de ieni, cum ieni și numai ca să ieși în afară va fi înregistrată toată lumea. Și asta de eu aveam ninti stada, deja era ati vreo firmă de farmaceutică din Germania. Și Avea nu un nume puteam Alivia. avea linie și eu nu puteam. Au atu România o aveam la OSIM, mai în afară nu puteam să ies cu ea. Și Da, să atunci spunem și voi iertare, să spunem timotitoria noștri care nu sunt de România, că OSIM este una instituție, eu lipsește ca fi marcă să ducă să-și îngrăpsească numai, dar să nu poată fi luată de altul văr, zicem. da, Am acum să se știi, lipsește și numai așa, ștuxeanii, sibă un nume care să nu aibă altul văr de altă domeniu. ti un brandul care va să armână, n-ai mai importantul este să nu hibă prin afară și procesul ăsta ca să-l verifici masivă prin afară durează câțiva ani de zile. Și atunci și zui și mi-mindui, zici, să aflu, să nu aflu. Luai tu în seară dicționarul armânescu, deci ai să aibă legătură și niheamă cu rădăținile mele. Și când mi mai întreabă vără să-i zic de și să știu să aibă niheamă legătură și cu noi și zici că nu va să nica în afară. Tora prin afară nica e în verificare. Au ai luat scrisim deja, dar tu în afară nica nu se. Da, Luca, îți vede, deci este așa cum E lipsește. destul de complicat ca să poți verifică. Și l-o schimbai și zici că unul are cu o schimbare a numelui și foși stăhisi și când s-a împlineau aproape 10 ani, deci că este posibil văr semnul că e bine. Una lăxare. Da. E una lăxare, mușat. Care sunt toate axii, valori care vrei tine să le treci mai larg, prita este un nou nume de brandul, Araftu. Eu imnu pe niscânti lucre și niscânti valori peste care nu poți trec. La mine n-ai mai importantul e calitatea și ca să ajungă vreo brandul care durează, n-ai mai important este calitatea. Omul care ți ieni clientul va să păstreze legătura cu el, să iei aproape, să în contul și de el, și de țiva, că fără el, pentru Sony nu ajunge, nu adrăm țiva. Și atunci ai asta, imnă pe o linie fină, elegantă, țin foarte mult la materiale, la durabilitatea produsului și asta eu zic că e foarte important ca să reziști. Carasib, eu știu, zugrăpsești brandul Araftu prin un zbor. Care va fi este? Care zbor ți pare că a să scoră multul ghini ți va fi Araftu? Elegant, sofisticat, permânește, nu știu, zic. Mi pare. Iripania și ne cheamă. Mășat. Mi se pare mășat că analizăm supermarket are și un brand ți are numai Pirifan. Da. Bio, da. Pirifan se numește. Va să-i căftăm și să-i găsim alții, mă vedem asta. Tiții turli de oameni sunt este lucrurile adatini. Este maște un păhă, zicem, cu când oameni care au mulți supărați, vrei să știi oameni care nu au cât mult supărați, dar așa lor la Rihari Pirifania și vor să alexească tu fustă mușat. Nu neapărat să aibă mulți supărați. Eu va pisti medii. Eu mi adaptez în funcție de fiecare. Toată lumea va să întreagă, toată lumea va să alexită, doar că și noi avem niscânti costuri. Și atunci noi eu adar știi naima marea miare dit guvernul, știi miarea care și de acasă, știi tituti. Fiecare
cum poate și fiecare ți va și ți vede. Așa ți ca zăcu, eu va pe la 25 de ani până într-un 55, cam prea acolo e targetul meu și cam prea acolo mi acces, dar ca și costuri cam peste medii trebuie un pic. Care avem calitate bună, Noi cum altul fel, noi și să scotem în doi părați din gepi. Și unicată și calitate nu poți să le iei pe toate. Așa este. Si planuri ți-ai tu minti care spusno da sigura că strategiile ca fi un brand și le are și nu li spune ahăt mult tot duniau, ama așa, cum dau zboare, cam cât eu vrei să-l duci, este brandul araftul tu puzarea zicem internațională. N-ai manteană, voi să iesu cât în afară, ca toată lumea. Până la urmă, că vrei să te dezvolți și să te extinzi și să armână tu soni. Și vizui că sunt tu căftati pe online petrițem și în afară toată lumea. Și atunci, încet, voi să iem. Nu, doar că e un proces destul de anevoios, să zic așa, și costisitor și durează. Care zici că e lișorul tu un an să ajungi, nu mă stai să minduiești să niheamă și când te angajezi Iuva, nu va te bagă prota director de la școală. Va streți prin toate etapele și va să ai răbdare până să ajungi tu vârnă funcții de conducere și ea și tu brandul. Până să ajungi acolo niheamă în zeană, va să ai răbdare mult. Și gătiniți în picale sigură. Da, trebuie și să iei anarga. Tora adrașa și ți un isapis, zicem, diuan cu părânai mai mult fustăi la tali deaua, dit Românii din afară. Eu sunt eu vin mai mult. Tora de oați, da. Că timini reclama e mai mult oa. Nica nu începem să băgăm reclamă și în afară. Am și de America pe tricui și Franța și Italia petreți, dar nu multe. Așa cât sibă, dar tot amași tu România. Dit nivelul este internațional, zicem, iasti văr profesionistui, că văr insu dit industria asta a modei, care a avut și influență tini? Anii au hari mulți din afară, n-ai mamării. Știi și toată lumea, și Zuhair, și Elisab, și foarte mulți din afară pe care îi urmărim. Și timini, orice și are în afară, este snacks, vedu este fustăinile lor, ved cum sunt odrati, le ved cum lucrează ei, cum adrară timina, este o mare dezvoltare când ies, eu va tu în concediu, eu maș tu de este. Ca toată lumea ne mutrim, ne inspirăm, vrem să vedem și să încercăm să luăm de la fiecare câte ceva. Care sib, nu știu, poate sib adrat vreo proiectul de adun cu vreo mare actare brandul că născut, cu care actare brandul va să aibă care tu suzată? Sincer, nu ne-aș lăsa numele. Trap și multul ca să oa și nu voi să renunț. Nu s-a lași numai care sib zicem să ai un proiectul ahoria maxus un oară. Care va fi bațel brand cu Zuhair. Cu Zuhair Murat. Cu Zuhair, da. Și ți tora doi mei și un mare brand din încălțăminte din afară, încăftă arochii ca să le bagă la pozitul cu încălțările lor. Da. Și așa ține vuhari, că fustanea mea a apărut cu papuțele lor. Da, și ei sunt o mare firmă din afară internațională și timini fu una mirachi. Cum ți pare alexările astea care ți le aduci tehnologia? Tu ai de Sony, zicem, partea asta de mindere online, partea de
când vrei să dar cunoscut pe social media, zicem, știi rola, este tu strategia ta de marketing. Păi sunt mult importante. Fără ele nu prea mai poți. În ziua de azi nu prea ai cum să reziști. În primul rând te ajută foarte mult să ajungi în stivea de toată lumea. După aia, cu influencerii e foarte important, te ajută și ei foarte mult, că lumea smutrește la ei și ascultă de ei. După aia reclama unei este să ai un showroom sau ceva tu în oraș și una este să poți să ajungi toată lumea prin intermediul social media sau site. Este foarte important. Partea asta o dar tinii, o lucrezi tinii, că mi-aș sigur ai și adevărată studii domeniul Până ăsta. acum 2 mesi o adram eu. Am de tora curhii cu niscânță speciale. Care te ajută. Da. E că și restul este lucru, va călcari și aua. Nu poți să le adari pe toate. Și nu ați vrei să aminți, va să iei pe văr specialiști să aminți în ea. Și să se pare că ajută partea asta, că ai vără care a rămas restul. Da, ajută mult. Nu poți. Nu poți tine să iei să te împarți toate. Vanii heamă să știi de toate, dar să te împarți așa nu poți. E, că mi-am că mai este zori, să te împarți și cu taifa și cu acolo la lucrurile tu atelier și cu lucrătorii și cu partea de stădare cunoscut pe noile media. Asta înseamnă să rămâni oa. Când o vrei să aminți și să ne scamanzeană, trebuie să apeleți și la profesioniști. Le știi, dar nu le știi la nivelul la care trebuie. Și atunci noi. Fără ei nu putem. Carasib, nu știu, văr tineri civatora, este to hurhita de cali, ti zună zănati, to este domenii, ți urnimi poți să-i dai, la ți să aibă angătan. Să aibă multă răbdare. Nu se așteaptă că va să dar aveare de pinuțul pe alantă. Și n-ai mai mult va să înveață să știi de toate. Când ai lucrători, va să știi, ți slăcavță. Matine să nu știi, ți slăcavță degeaba ți-a dare vără afaceri sau vără business. Depinde de ei și prota tine va să le știi și de-apoi aia să le zici și a lor ți s-a dară și cum s-a dară. Și răbdare multă și s-a dară ți le place. Mastea sau curhește să dară ți place, când Sony va să băgheni. Nu ți minte de să te întrebai care sunt acele elemente ți lo spune este brandul ahoria pilinga tutia lanti, zicem. Ai câte elemente ți știi a tău brandul? Una croială așa deosebită. Eu încerc să bag mare accent pe tăieturile la design, mult umblu pe tăieturi, unul are cercuri, unul are decupaj, unul are și n-ai mai mult pe broderii. Eu le desenez, le petrec tuxeaning, le adară și de apoi oații noi le adaptăm la model. Partea asta o adar altul loc, partea asta de să vedem și pe stânarea din înapoi de tine. Da, aia este de dinapoi, toate care sunt cu chețari, protaoară le desenez, le petrec tuxeaning, le adară, ne petreți ună o ved și masnei băhare, de apoi le dau. Toți am eu pe mele. Calitatea mai bună, tuxeanii, este mult mai bună și adrată mai ști mine. Asta e mai important. Dacă vai custusești și mapțân tu altul loc. Este mapțân că oanu prea e lucrători să dar actari lucru și chețările sunt mai bune și lucrătorii mai buni. Va multă răbdare acolo. Mult. Și n-ai mai important că nu le aricană mai ști mine. Ma sunt a mea le gândite și desenate de mine, ma și eu le-am. Și asta e una distincție. Când ieși uva, știi că tu n-an imnul pe vârnă fundă, tu n-an imnul pe vârnă fluturi, an la este a pornit de la ideea de cală, tu te va să ducă prea cu cală. Ca fi an este altă turlei. Așa.
Să spărăști niheamă, meaš niheamă de taifata, cum te împartă tine cu locurile și cu taifa și cu atelierul. Încerc să le îndreg pe toate. Doi feciori sunt cam mari, unul de 18 și fata de Oh, 16. ce mare ai! Da. Și feciorul cu 8 ani. Încerc să mi împac între toate și să-i atrag și pe ei în iamă preoați. La Să vedem Rihari, să la vârf de ei, domenia asta cu care lucrezi tine? Până ora nici am feciorului mamarli, dar va să înceapă și viața. Nu Ei, sunt. și asta știi că mea, îți duc brandul Malargo și la Întubărnu. Cu Dumnezeu, ți-ați va Dumnezeu, să vedem cum va sibă. Yeah, yeah. Nu știu, care vrei să-mi spui tine altul, secret. Cum să adrăm brandul cam a născut. Secretele vale sunt mine, ți dizes așa. Bun, și cam mai mic. Ți nici nu mi-are care tu armânami eu destul de avzătă, lumea le știe deja care cum sunt tu. Mi-le știu că ți lucrezi, știu cum lucrezi și că mazinea oanu va te la susește și ca ți sibă. Va să încerc să dau vără sfat, vără soluții când o să ieși sibă si mult în dreaptă și admirată că pe mine asta mi reprezintă. Și n-ai mai important. Tine țibuiei sau Harry Sports. Tot adică când eu ne cheamă cam împlinit, tot ziua mă așed, nu pot sportul decât blogi și să vă comod. Pentru mine trebuie să fie și sexy, dar și elegantă. Să nu da, e un mic pas ca să poți să duc în extrema lantă. Și la mine nu prea va să afle și ceva. Trebuie să fie finuț, elegantul și să aibă ceva acolo, să te scoată în evidență. Moșat. Care vasti află mea, poate sunt și alți mătritori, au simferti Instagram. Pe Instagram cu numai Raftul. Raftul, da. Și site-ul și noi Himauatul, showroom pe Dacia. Pe Bulevardul Dacia, București. Da. Da. Careva, eu mi ocup personal de ca fi clientă. Mușat. Mi se pare mult lucru și mult zori, că eu n-am aici ca talentul tu zona asta. Cred că ne cheamă și vasai de naștere, ne cheamă. Te naște cu simțul ăsta. Eu gândi ca și cred că nu toată lumea poate să-și le întreagă, nu toată lumea poate să-și le sortează, cred că ești ne cheamă nativa și să te naște cu... Te aminta și cu asta Hari și este mult șat. Mi-a ajuns și niheamă și cât bitista mă băitei cu tuti că ți era frica și ți cum ți va zburăm, cât va zburăm, ți va zduțem, cum va zduțem. Și tu bitisita mă băitei, noi tot n-avem nici câte întrebări lișoare. Nu lișoare cu zborul la țel, că lișoare, că va sibă lișor să-ți dai apandisa la ele. Mă sibă pininga araftu. Este vă războr armânescu țari Hari multo? Matu ne legăm de araftu, zdățeam pe Rifan. Sau Alexitul. Matu tu himauații și ne legăm de asta, zdățeam pe Rifan, că ne-au Hari de cu straniile, n-ale și mșate. Ai vără măcare armânească, care să armânească altă vără ți țari Hari multo? Am și armânește, să zic, cu vără pită de curcubetă. Că pe perchiță gârsite vale mâncă toată lumea. Toată lumea. Toată lumea, ți-ale deja sunt o... Stranii la tale mișate îți duc tu multe eventuri. Eu scântă și multă. Ai vreo cânti că armânescu ți luai aproape de geam? Armânești îmi plac multe. Mai cu seamă ultimele de apărut. Și la grăbsești sau am veche, știți?
zic cu... Stai, ne cheamă... Ruta Vrere. E molto vechi, canticul cam vechi, da Gnari Hari. Certo. Aggiunsi Matu BTC, cara pilinga esta trei întrebări de Sony, care azi vrei să zici un zbor tu BTC de motritoria noștri. Le mulțumesc că și zoră lângă mine. Iartă emoțiile și că mai îngrăpseni heamă și pe armânește și pe mocănește, tot îți Joachim cu ei au și nu putem. Deci tot această emisie este și una sculi, știi, noi care întrebăm, știi, ați oaspiția noastră, așa că masa alătosim mudritoarea noastră Vana iartă, sigura, și care ați vrea să numai să vadă BTC. Mie așteptul la mine, pe mierele așteptul la mine și pe bărbați zină cu ele, să le pultească. Toate mierele în dreptul la raftul cu tine. Perioasă Georgiana, ti Chirolo mersi să nu și cu noi toată seara și sigura va ne vedem acolo și v-ați mutri mult și după vusteni la tali la toate eventurile, nu înțeleg armânești. Perioasă și să bine, seară mșată. Bine, seară mșată, mulțumesc. Pa, pa.